septembrie, doi soți din Iași începeau să-și strige disperarea. După un travaliu lung cumplit, femeia a fost făcută până la urmă cezariană. A născut însă un copil mort. Au cerut să li se facă dreptate. Aveau să iasă la iveală probleme complicate, iar legiștii au stabilit că bebelușul era mort de mai bine de 24 de ore, dar nimeni din spital nu a observat asta. Acum Comisia de Malpraxis a stabilit că niciun medic al maternității nu poartă vreo vină. Pe baza raportului de expertiză întocmit de expertul medical, s-a constatat inexistența situației de malpraxis pentru personalul medical. Este răspunsul sec și rece pe care l-au primit cei doi părinți după trei luni în care au tot așteptat să se facă dreptate. M-aș fi așteptat la adevăr, la un adevăr, adică poți să-mi spui că ceva este negru când este alb. Primul lor copil, așteptat cu multă dragoste, a venit pe lume mort după ce mama ar fi fost lăsată o noapte întreagă să se chinuie. Unul e cumpărat de noi, altul e primit de la prieteni, de la neamuri. Toată lumea o aștepta acasă cu drag. Cei doi soți dau vina pe indiferența medicilor. Timp de 9 ore, gravida ar fi fost văzută doar de o infirmieră. Disperat, soțul ei a sunat de două ori la 112 să ceară ajutor. E normal că nu este culpă medicală, având în vedere că nu a văzut niciun medic, niciun medic nu era prezent în noaptea respectivă în spital. Abia dimineață, un medic care tocmai intrase în tură i-a făcut cezariană. I-a spus că bebelușul e mort. La necropsie, legiștii au stabilit însă că fătul murise cu 24 de ore înainte ca femeia să fie operată. Într-adevăr, există elemente de malpraxis datorită superficialității și supravegherii necorespunzătoare a cazului. Conducerea spitalului a susținut că tot timpul tânăra de 26 de ani a fost urmărită de medici. Medic nu are voie să părăsească garda, nici chiar dacă, să spunem, i-a luat foc casa. Sancțiunea va fi o sancțiune gravă. Raportul Comisiei de Malpraxis va fi trimis către Ministerul Sănătății, care va da verdictul final. Până acum, sancțiunile în acest caz au fost mai degrabă simbolice. Medicul Doina Iancu, cea care ar fi trebuit să fie de gardă, doctorul care a supravegheat sarcina, dar și un medic rezident, au fost sancționați cu 10% din salariu pe 3 luni.